festivitatea de premiere a concursului individual compus feminin, secvență înregistrată. Festivitate de premiere în concursul individual feminin compus al campionatelor internaționale de gimnastică ale României. Au luat startul 42 de gimnaste. Sunt premiate acum cele mai bune. Campioană internațională a României, ediția 94, Lavinia Miloșovici. Încă o frumoasă victorie în cariera sportivă de excepție a acestei mari sportive. Doamna Maria Simionescu, cunoscută arbitră internațională și membra a Comisiei Tehnice din Federația Internațională de Gimnastică, o premiază pe Lavinia noastră. Vă rog să-i rețineți numele, Alexandra Marinescu. Alexandra Marinescu, din așa numita grupă mică a gimnasticii feminine românești, 14 ani, 1,38 m și 28 de kilograme, antrenată de Marinena Vlădărău Perețeanu, face parte acum din lotul de perspectivă care se pregătește pentru Jocurile Olimpice de la Atlanta. O premiază Anca Grigoraș Mihăilescu, arbitră internațională și fostă multiplă campioană. Pe locul 3, o gimnastă din grupa mare, să o numim așa, cea în care se află lotul care se pregătește pentru campionatele mondiale și europene din acest an, Nadia Hățăgan. Trei gimnaste din România pe primele trei locuri ale campionatelor internaționale ale țării noastre. Îmi amintesc că în urmă cu 21 de ani, la această competiție, lua startul o fetiță de 11 ani și jumătate, foarte talentată, care reușea să le învingă net pe toate celelalte concurente senioare. Într-adevăr, a fost o asemenea situație în acel an, iar sportiva respectivă nu era alta decât Nadia Comăneci, care își anunța astfel strălucita carieră de mai târziu. Atunci, în 1973, la internaționalele României, Nadia a fost excepțională. 5 locuri întâi din tot atâtea posibile. Vă rog, deci, să rețineți numele Alexandra Marinescu. Fetița blondă, din stânga, puțin cârnă, cu nasul în vânt, foarte simpatică, foarte isteață și excepțională gimnastă. Dacă despre Lavinia Miloșovici și Nadia Hățăgan cunoașteți multe amănunte, despre Alexandra Marinescu va fi timp de acum încolo să aflați felurite informații. Unul dintre sponsorii competiției, firma Kodak, a oferit premii speciale prin doamna Elena Dobrin. Pe locul 4, Elina Bulahova, Ucraina. Pe locul 4, Elina Bulahova din Ucraina. Reamintesc că la această competiție au fost prezente echipe naționale din 17 țări. Pe locul 5, Vaso Tsavdaridou din Grecia, o gimnastă care recent la Cupa Americii s-a clasat pe locul 2. Pe locul 6, o reprezentantă a Italiei, Veronica Servente. Pe locul 7, Lisa Sims din Canada. A 7-a, Lisa Sims din Canada. Și pe locul 8, Tatiana Malaya din Ucraina. Într-un concurs foarte valoros și echilibrat, gimnastele din România s-au clasat pe primele locuri. Victoria Laviniei Miloșovici a fost, desigur, previzibilă, dar prezența Alexandrei Marinescu pe locul 2 constituie o surpriză, o mare surpriză plăcută. De asemenea, comportarea Nadiei Hățăgan, care împreună cu Lavinia și cu Andreea Cacovean ne vor reprezenta probabil la campionatele mondiale din luna aprilie
la Brisbane, adică la mijloc, la sfârșitul acestei luni, în Australia. Trioul Lavinia, Nadia, Andreea va reprezenta România la campionatele mondiale.